ce n-ai venit? Martorilor, de ce zici poliție? Țineți voi sigur. Opa! Gabi, unde ești? La Unirii. Da, eu sunt încă aici. Eu sunt încă aici. Deci, nu mai sunt aici, mai au, vor să spargă nu știu ce lacăt și să mai ia niște câini. A venit și Ovidiu, nu-l lasă să intre înăuntru, deși e firfotă. Deci, ci că este dispoziția primăriei. Ci că este... Le avem listele cu abțipilde, cu tot. Da, trebuie scoși azi, dar ne trebuie să scoatem pe ONG de urgență. Și nu am ONG. A sunat și avocata lui Bagdad. A sunat și avocata lui Bagdad. Da. Da, știu. Și unde să mergi? Du-te, te rog din suflet. Du-te. Bine. Da. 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 Bine, iubita. Da. Bine. Hai, ne vedem. Pa. Da, doamne. Nu. Băi, vă rog frumos să trimiteți un echipaj. Da. Să trimiteți un echipaj că au venit cei de la Sunghieri într-o curte și cu acordul lor s-au spart lacătele de la sat. Da? Ok, adică n-am știut. Fiți amabilă și trimiteți un... Adică mi se pare... Ce număr este la ADP? Nu știu. Vali știe, cred. Nu știu. După ce vreți să mergeți tot înainte, ce curte la ADP? Nu știu numărul. Mi se pare că ultimul se oprește la 210-230, dar se merge tot înainte. Da, bineînțeles. Da, este perfect. Ok, du-te și tu, te rog frumos, aici în capăt la... Asta, alb cu bleu, că vine un echipaj de poliție. Păi stați așa, de ce plecați? Că o să vină un echipaj de poliție, să facă constatări. Haideți! Cu ce drept ați permis spargerea lacătului? Spuneți-mi și mie, domnule polițist local. Nu mai vorbiți așa ironic, stimate domnul. Așa. Legitimați-vă, vă rog frumos. Și să ne duceți și noi în buletin. Da, și un buletin, vă rog. Să știu că sunteți dumneavoastră, dacă nu este falsă. Nu? Un buletin. Știți ceva? Legea. Și buletin, asta da? Dumneavoastră, nu sunteți obligați să arătați și buletinul. Nu, întâi îmi prezentați dumneavoastră, stimate domn. Buletinul agenda poliției. Ba da, bineînțeles, de unde știu că nu este falsă? Eu sunt coartele mult. Da, bineînțeles. Sunt câini cu proprietari, microcipați. Vă duceți la primăria capitalei și... Cu ce întrebați partea aici? Nu eu asta. Nu, să spuneți șoferii de acolo, că se duc și aruncă pe câmp și e ce a zis. Buletinul dumneavoastră, ce a zis? Nu iau apărarea, dar ce vrei, să nu vină? Nu, să nu permită să spargă lacătul, Mariane, sau cum te cheamă. Asta să facă. Nu să întoarcă spate, să-mi ceară mie buletinul. Să nu se spargă lacătul, asta să fie lacătul. Buletinul. Am crezut că...
De pe mine, în secunda asta, te rog frumos să spune. Exact la nivelul care mi-a vorbit. Nu, nu este nicio problemă. Exact la nivelul cum mi-a vorbit. Îți au la început cu dumneavoastră. Da. Picioarele de bune. Păi bineînțeles, să-mi spuneți și mie cu ce drept ați permis să se spargă lacătele din spate. Asta să-mi spuneți. Că sunteți niște nesimțiți toți. Și totuși, câinii unde sunt duși în cazul ăsta? La Bragadiru. Poliția spart lacătele. Da. Da, deci poliția sparge lacătele. Nu e adevărat, pe chinchet sau pe asta. Aveți un martor? Că v-am... Cine? Cine? Spuneți-mi cine. Care consilier? Nu este adevărat. Eram eu. Era să dați cu Stingherii erau acolo. Era să dați cu mașina peste Era mine. să dau. Păi acum dumneavoastră puteți să spuneți orice, stimate. Un angajat al statului nu are dreptul să aibă martor. Angajați ai statului. Era să dai peste mine, zic eu, că te-am văzut când ai tot. Cine sunteți dumneavoastră? Un cetățean care era pe stradă, era să dați peste mine. Era să dau peste dumneavoastră? Puteți să spuneți orice dumneavoastră, stimate. Mai eram cu doi băieți. Tocmai pentru că sunteți un cetățean, puteți să spuneți orice. Ia vină mă să zici cum era să ne lovească cu mașina. Extraordinar. Sunt martori care spun că nu e așa. Da. Să ne dați în judecată. Să ne dați în judecată. Criminalii, dracu. Nenorociți. Așa. Deci asta e și nu știu articolul. Ce articol? Sunteți obligați să spuneți. Ba da, sunteți obligați. Ba da, sunteți obligați. Nici nu o să aflați. Eu am dreptul să spun ceva în procesul la verbal. Nu știu, tocmiți dumneavoastră cum vreți. Filmezi, da? Da. Încă o dată vă rog frumos, comunicați-mi legea și articolul conform căruia sunteți amendați. Nu vreți? Articolul 3. Articolul 3? Bun, nicio problemă, ne uităm acum. Nu multe în dreptul. Păi bineînțeles, un cetățean public, sunteți plătiți din banii mei. Ba da, Vali, pregătește actele. I-ai dat actele lui Bogdan? ba da. Pregătește actele că trebuie să mergem la Bragadiru. Pregătește actele cu microchipuri, cu tot. Nu putem să-i scoatem astăzi, dar trebuie să mergem acolo cu toate microchipurile, cu tot. Nu trebuie să vă convinți dumneavoastră dacă se Da. sau nu vreți. Da, bine. Sunt la adăpost. Unde îți spun eu după aia? Nu e al meu, nu e mașina mea, e a lui Ovidiu. Pregătește actele. Am vorbit cu avocați, cu tot. Haide. Bine, hai, pa. Vine în viitor. Haide, vine, deci la Bragadiru, da? Stai, Ovidiu, stai. Unde se... I-ai luat? Bravo. Du-te acolo direct, du-te la fermă direct. Du-te direct. Stai să încerc să iau din puști, să iau ceva. Lasă-le că le luăm după aia. Du-te cu câinii, bagă în țarcuri acolo. Aici, sigilii, nu știu ce fac, să iau ceva. Auzi, sună pe Nicu să vină cu camionul, cu duba, să iau puști. Da. Repede. Să vină cu camionul. Da. Uite geamul jos să-i filmez. Uite, întreabă-i de ce. Hai, du-te cu ei, fugi, nu mai sta. Cum? La Bragadiru. Imediat îl sun acum. Păi bineînțeles, uite, dar de-abia vin când se pleacă ăștia, bă, N-au voie să intre, bă, ce dacă... Ba dau voie. Am mă, taci, lasă. Taci din gură.
Dacă aveți toate alea, noi aveți contract este valabil până la 1 aprilie. Auzi? Ca zis cineva acolo să aștepte poliția. Nu. Nu mai ce să mai târziu, e târziu. Pa. Nicu, a venit poliția și ne-a luat toți câinii. A venit poliția, ne-a luat de aici, a trimis, nu știu, a venit Aspa, ne-a luat toți câinii. Am o rugăminte la tine, poți să ne ajut să fii un pic, să putem să luăm cuștile alea dinăuntru și ce mai avem acolo. Că sunt... Nu știu, au spart lacătele, nu știu, am vorbit cu avocați, am chemat poliția, am filmat tot, deci nu știu. Da, te rog mult, mulțumesc frumos. Așa, n-ai dreptul să faci asta, de asta nu faci. Ați auzit de poliție, fugiți ca lași și băgați sârma în nas să vă bag. De hingher nenorocit. Hai, arătați procesul verbal, stimate domnule. Vino puțin, te rog frumos, vino puțin. Eu am dreptul să deschidă geamul. Să deschidă geamul. Păi să deschidă geamul, că așa, lăsați-l calașul. Deschide, măi, nene, geamul, dacă ești șmecher. Din pune confort să relegi, mă amendezi. Și care martor, că nu este niciun martor. Eu am dreptul să spun ce vreau în procesul ăla verbal, stimate domn. Suntem nervoși. Înghițiți banii publici, aiurea. În loc să vă faceți datoria, veniți cu hingherii. Da, nu mă dă la mașină. Asta faceți dumneavoastră și după aia fugiți ca lașii. Ca lașii fugiți. Geapele. Da, da. Du-te tu. Băi, băi. Da, Nicu. Nu, aici, pe Timișoara. Da, bine, pa. Stai că vine Nicu. Vine Nicu imediat. Ce se întâmplă? Nebunesc. Aoleu.
Doamne Dumnezeule. Nenorociții dracu, criminalii dracu. Nu. Nu. Păi nici n-ajunge cu ea, ajunge în... Nu. Am vorbit la telefon. Am unde să-i duc în Giurgiu. Puteți să mă duceți? Nu, mergem la adăpost. Care mai sunt vii.